Ziua, stimați telespectatori, sunt Claudiu Neagoe și ca de obicei de la această oră vă spun bun găsit la singura emisiune al cărei conținut îl stabiliți în totalitate dumneavoastră. Sunt foarte mulți aceia care ne scriu și ne cer să vorbim mai mult despre Apocalipsa. Nici nu e de mirare. Foarte recent a fost prezent pe piața din România un film realizat la Hollywood care, hai să spunem, aducea în discuție câteva aspecte. Vorbea de un posibil scenariu pentru sfârșitul omenirii. Până la urmă, care este semnificația reală a Apocalipsei? Este vorba de sfârșitul lumii? Răspunde întrebărilor noastre Mesia. Într-adevăr, cuvântul Apocalipsă ne duce cu gândul către ultimii ani, de dinainte de judecata de apoi. Și de aceea se folosește acest termen Apocalipsă cu înțelesul sau sub înțelesul de sfârșitul lumii. Însă cuvântul Apocalipsă provine din grecescul Apocalipsis, ce înseamnă descoperire, revelație. Deci Dumnezeu și îngerii revelează unor profeți, sau în cazul nostru, dacă e vorba de Noul Testament și de Apocalipsa lui Ioan, apostolului Ioan cel iubit, îi revelează anumite lucruri care trebuie să se întâmple la sfârșitul timpurilor, adică în acești ultimi ani ai Apocalipsei, acestei perioade de timp în care trăim. Astfel de revelații poate să aibă orice fel de credincios sau a avut, să spunem, Ioan o chemare specială pentru acest lucru? Chiar pregătesc acum un curs de mediumitate în care oamenii care sunt mai receptivi, mai credincioși, mai deschiși cu mintea și mai ales cu inima, cu sufletul, pot în anumite momente sau în anumite circunstanțe să primească anumite revelații legate de viitor. Însă toți primim și conform Bibliei avem multe dovezi în vis, anumite sfaturi, anumite recomandări, anumite recomandări de la îndrumătorii noștri, de la Îngerul Păzitor, de la ghizii spirituali. Deci Dumnezeu ne dă și prin vise anumite mesaje. Însă acelea care sunt trecute în Biblie sunt ceva mai speciale, să spun așa, se referă la umanitate și nu numai la o persoană anume. Adică aceste revelații au rolul de a ne face atenți, să spunem, Dumnezeu ne atrage atenția în felul ăsta? Da, unele lucruri sunt prezise, ca și cum ar fi predestinate, alte lucruri reprezintă doar avertizări și chiar găsim în Apocalipsa lui Ioan, din Noul Testament, găsim chiar recomandări, ce este bine să facem ca să ne apropiem de Dumnezeu, ca să atingem mântuirea și ca să scăpăm de capcanele pe care diavolul sau organizațiile lui Antichrist ne supun. Ce a vrut Dumnezeu, ce mesaj a vrut să ne transmită El în Apocalipsa lui Ioan? Care ar fi, să spunem, rostul acestei scrieri? Conform Bibliei, există destin și sunt lucruri care sunt prezise și doar dacă suntem foarte vigilenți, putem să ținem, și doar dacă ținem cont de aceste avertizări și recomandări care sunt în Biblie, putem să atingem mântuirea încă din timpul vieții și să scăpăm de capcanele pe care Antichrist ne le întinde, prin toate mijloacele posibile. Deci este vorba de faptul că Dumnezeu ne dă niște avertizări și șansa să atingem mântuirea. Deci mântuirea depinde de fiecare om în parte, depinde de studierea cu mintea vigilentă a acestor profeții și să credem în aceste avertizări și în aceste mesaje de la Dumnezeu, date prin intermediul Bibliei și a altor profeții și să le punem în practică. Deci sunt șanse pe care le avem spre a atinge mântuirea. Care ar fi cel mai important lucru pe care ar trebui să-l înțelegem noi din Apocalipsă? Din Apocalipsa lui Ioan, pentru că sunt mai multe apocalipse și chiar texte apocrife, reiese faptul că nu trebuie să acceptăm semnul fiarei, care este reprezentat de 666. Dacă nu acceptăm semnul fiarei, practic urmăm pe Sfinții Martiri și avem șansa să atingem mântuirea, chiar dacă nu trupul fizic, după moartea de martir. Deci neacceptarea semnului fiarei este cel mai important lucru pentru a atinge mântuirea. Aici este răbdarea Sfinților, așa cum scrie și în Apocalipsa lui Ioan. Deci eu consider că ăsta este cel mai important lucru din Apocalipsa lui Ioan. Se vor îndeplini toate cele descrise în Apocalipsă, exact așa cum sunt ele prinse acolo? Da, eu cred că acele evenimente care sunt descrise în Apocalipsa lui Ioan, o parte deja s-au împlinit și o mică parte au mai rămas să se împlinească. Conform Bibliei și conform Apocalipsei sunt lucruri predestinate, sunt lucruri prezise și se vor împlini. Chiar dacă nu la momentul care ar putea fi prestabilit, totuși se vor îndeplini, pentru că se pot amâna anumite evenimente. În debutul acestui an am remarcat pe mai multe posturi de televiziune și de la noi din țară și din străinătate
diverse imagini surprinse, diverse OZN-uri, așa cum le numesc oamenii în limbajul cel mai popular, navele acelea rotunde care parcă mai mult ca niciodată și-au făcut apariția la începutul acestui an. Are vreo semnificație lucrul ăsta? Da, bineînțeles că și în Vechiul Testament și în Noul Testament sunt trimiteri la civilizații extraterestre și cea mai frumoasă descriere, cred eu, din Biblie o găsim în Vechiul Testament, la Ezechiel, la prorocul Ezechiel, descrie clar cum este slava lui Dumnezeu și de fapt navele din care Elohimii, Heruvimii, numiți și zei, de fapt Elohim înseamnă coborător din cer, au descins. Deci este vorba de niște nave spațiale sub diferite forme, de fapt chiar pot apărea sub formă de nave nori, deci se pot camufla, pot lua diferite forme și practic de la 1 ianuarie, într-adevăr, în acest an, deasupra unor capitale, deasupra unor mari orașe ale lumii, din Emiratele Unite Arabe, din Franța, din Germania, deasupra acestor orașe importante, au apărut aceste nave ca să ne arate că există și alte civilizații, nu numai pământenii, noi ne credem bunicul Universului, din păcate. Există aceste civilizații și, practic, mesajul este că sunt gata oricând să intervină dacă noi știm și avem modestia să cerem ajutorul. Pentru că aceste civilizații extraterestre sunt foarte evoluate și ne pot ajuta din toate punctele de vedere. Dacă dorim și dacă cerem ajutorul, dacă știm să comunicăm pacifist, fără să-i atacăm, fără să-i denigrăm și, din păcate, mass media prea puțin totuși a făcut public acest lucru. Ce poate face un om pentru a se pregăti spiritual, pentru acest, cum să spunem, sfârșit? Care sunt acele lucruri care trebuie să le facă? Conform Bibliei, cele mai simple tehnici pe care le știm și de la cei numiți sfinți și de la maestri spirituali sunt postul, rugăciunea și mai ales o minte trează și vigilentă și studiul Apocalipsei lui Ioan din Noul Testament și studiul profețiilor comparate pentru a afla ce avem de făcut și cum putem să ne protejăm de ispitele veacului în care trăim. Deci este vorba de o trezie a minții și o deschidere a sufletului pentru a atinge mântuirea, purificarea și pentru a contacta cât mai rapid îngerul păzitor și acești ghizi care ne pot ajuta, care ne pot îndruma. Fie că le spunem îngeri, fie că le spunem extraterestri, fie că le spunem ființe de lumină. Este vorba de a comunica cu ființe superioare nouă din punct de vedere spiritual, dar și tehnologic, și de a primi ajutor, de a urma aceste sfaturi și recomandări pe care aceste entități de la Dumnezeu ni le dau. În Apocalipsa, după Ioan, este descrisă o bătălie finală între bine și rău. Va avea loc această bătălie? Unde se va întâmpla ea? Și mai ales, ce eveniment o va declanșa? Da, din păcate este vorba de religie și e vorba de cele trei mari religii care luptă pentru Ierusalim, numit orașul sfânt. De fapt, numele vechi al Ierusalimului este Salem, cetatea păcii. Și, din păcate, este o luptă în această zonă veche de mii de ani, care se va da din cauza faptului că mai mulți vor să ocupe acest oraș. Și, practic, lupta finală se dă datorită credinței, din cauza religiei, însă avem atât în codul biblic, cât și în alte profeții, diferite avertizări și la fel recomandări. Ce pot să spun despre asta? E vorba de lupta finală între Hristos și Antichrist. Dar această luptă a Armagedonului, pentru că există acest termen în Biblie, Armagedon, și se referă de fapt la Har Megiddo sau Har Megiddo, este vorba de un loc din Israel unde se spune că din punct de vedere fizic se va da lupta finală. Deci este vorba de faptul că acest al treilea război mondial, de care s-a mai vorbit, va avea loc sub forma unui atac asupra Israelului. Și eu consider totuși că mai important este lupta care se dă în sufletul fiecărui om. Pentru că în sufletul fiecărui om avem atât egoul, deci sub forma lui Satan, bătălie, a ignoranței, da. Deci se dă o bătălie în exterior,
din care învingător, bineînțeles că întotdeauna este binele, și se dă, mai important spun eu, o luptă în interiorul fiecărui om. Deci adevăratul Armagedon, adevărata luptă, se dă între Hrist și Antichrist, între scânteia divină și egoul fiecărui om. Deci în fiecare om în parte se dă lupta între bine și rău. Și important este să ne ascultăm inima, să scoatem la suprafață această scânteie divină, numită Duhul Sfânt sau conștiința hristică, și ca în noi, în fiecare om în parte, să învingă binele, pentru că noi putem să atingem mântuirea sau îndumnezeirea omului, încă din timpul vieții. Dar asta necesită o lungă perioadă de pregătire, multă devoțiune, sinceritate, rugăciune, post, diferite tehnici. Deci asceză, studiu și devoțiune mai ales. Deci adevărata luptă care se dă pentru fiecare om importantă este cea individuală. Deci ca în fiecare om, Hristos, binele Dumnezeu să învingă, egoul, răul, satanul, întunericul. În Apocalipsa lui Ioan, și mi-am permis să extrag câteva pasaje care mi se par importante, în capitolul 12 este scris așa: și s-a făcut război în cer. Mihail și îngerii lui au pornit război cu Balaurul și se războia și Balaurul și îngerii lui. Avem și în Vechiul Testament referiri la Mihail, precum în Daniel capitolul 12. Și în vremea aceea se va scula Mihail, marele voievod care crotește pe fiii poporului tău, și va fi vreme de strâmtoare, cum n-a mai fost de când sunt popoarele și până în vremea de acum. Dar în vremea aceea, poporul tău va fi mântuit, și anume oricine va fi găsit scris în carte. Acel Mihail din cer este același cu Mihail de pe pământ, din lupta finală a Armagedonului. Ce ne poți spune despre asta? Da, într-adevăr, Balaurul, cum mai este numit și Satan, sau potrivnicul, sau diavolul, nu este tot una cu Lucifer. Aici s-a făcut o confuzie de către teologi. Deci, Balaurul duce o luptă în cer la început cu Mihail. Într-adevăr, găsim la capitolul 12 din Apocalipsă și tot la capitolul 12 din Vechiul Testament la Daniel o referire la Mihail, care la sfârșitul timpurilor, înainte de judecata de apoi, duce din nou această luptă. Practic e vorba de finalul aceleași lupte și într-adevăr este vorba de același Mihail. Uneori este numit Arhanghelul Mihail, alteori este numit doar Mihail. Însă Arhanghelos din greacă înseamnă vestitor ceresc. Deci toți cei care au fost trimiși de cer, de aceste ființe evoluate numite Elohim, au fost trimiși pe pământ ca și profeți, practic sunt arhangheli, adică vestitori ai cerului, cu mesaje pentru mântuirea umanității, pentru salvare, pentru evoluție spirituală. Deci, într-adevăr, este vorba de același Mihail, și de la început și de la sfârșit. Și Mihail din cer și Mihail de pe pământ este unul și același. În alte părți ale Bibliei citim că Mihail, căpetenia îngerilor, pornește război împotriva Balaurului. De asemenea, se face referire la Isus, Fiul lui Dumnezeu, care îl biruie pe Satan. Până la urmă, care ar fi, să spunem, diferențierea aici? De ce există aceste două personaje, să spunem, diferite? Nu Isus e cel care trebuie să ducă lupta finală? Isus Hristos și Arhanghelul Mihail sunt unul și același. Depinde doar nivelul de conștiință la care se manifestă această ființă întrupată în corp uman. Deci când este vorba de a dărui un mesaj pentru mântuire, se manifestă aspectul de miel, aspectul de Isus cel blând. Și când este vorba de a face judecată, de a restabili ordinea sau de a face dreptate, este vorba de aspectul de foc al lui Dumnezeu. Pentru că, așa cum scrie în Biblie, Dumnezeu este foc. Și la fel lui Moise s-a arătat sub forma unei coloane de foc. Este practic vorba de focul devoțiunii, este vorba de focul interior, este vorba de energia Kundalini, care este trezită în acești profeți care vin și mărturisesc cu puterea focului, cu puterea lui Dumnezeu, aceste mesaje. Deci Arhanghelul Mihail și Iisus Hristos, dacă știm să vedem ce scrie în Biblie, sunt unul și același personaj. Diferă doar modul de manifestare. Deci în momentul în care Hristos se manifestă și dă o șansă de răscumpărare a sufletelor, deci de mântuire, este aspectul de miel, iar când Iisus Hristos se manifestă ca justițiar, în ceea ce privește judecata de apoi, este vorba de aspectul de arhanghel, Mihail, sau aspectul de leu, aspectul de dreptate. Pentru că Dumnezeu, în același timp, poate să se manifeste cu milă sau să dorească să facă dreptate. Și vedem foarte clar asta în Vechiul Testament, că este vorba de un Dumnezeu care face dreptate și care nu are milă, și în Noul Testament, prin Isus, vorbește conștiința hristică și dă șansa mântuirii. Deci vedem mila și dragostea și iubirea lui Dumnezeu. Deci un Dumnezeu al iubirii, propovăduit de Isus în Noul Testament.
Apocalipsa lui Ioan e plină de simboluri. Chiar ne promiteai la un moment dat că vei scrie o carte și vei detalia toate aceste lucruri. Eu vreau să te întreb însă altceva. Tot tu ne-ai vorbit la emisiune despre un cod matematic al Bibliei, un cod menit să scoată la iveală anumite lucruri foarte importante. Ce poți să ne spui despre acest cod? Da, am citit cele două volume intitulate chiar Codul Biblic și am constatat cu uimire că într-adevăr am și verificat, pentru că toate informațiile le trec prin filtrul rațiunii și mai ales le probez, le verific în viața de zi cu zi. Am verificat că într-adevăr acest doctor în matematici numit Eliyahu Rips, evreu rus, a descoperit că în Biblie există, și mai precis în Vechiul Testament, în Tora, în Biblia originală, scrisă în limba ebraică, există un cod, ca un fel de joc, ca un fel de puzzle, ca un fel de joc de cuvinte încrucișate. Și printr-un program de computer, acest cod al Bibliei poate să ne ajute să decodificăm evenimente care s-au întâmplat, care se întâmplă în prezent sau care se vor întâmpla în viitorul apropiat. Și practic acest cod al Bibliei arată mai multe posibilități, mai multe variante prezise. Cine este cel care să fi codificat Biblia? Cine e cel care să fi gândit lucrul ăsta? Pare foarte complicat să scrii o carte ținând cont de un cod. Eu cred că mai important este codul Bibliei decât mesajul Torei. Sau sunt cel puțin la fel de importante. Pentru că a face un cod de la început, logic, așa au fost făcute la început, și codul biblic și Tora au fost scrise în același timp. Cine este? În primul rând este vorba de o inteligență supraomenească, deci o inteligență divină sau o inteligență extraterestră. Pentru că un om, mai ales cu mii de ani în urmă, acum 3200 de ani când a fost scrisă Biblia, nu putea să aibă un computer de care să se folosească și să facă acest cod sau să scrie această Tora. Da? Deci este vorba de Yahweh Elohim și la fel este vorba de un program de computer și este vorba de un om de pe pământ care a asistat și căruia i s-a dat această Biblie, Tora. Și în același timp, deci codul care a fost scris în ea. Este vorba de Iosif din Vechiul Testament. Iosif care ajunge în mâna dreaptă a faraonului și cine a citit Vechiul Testament știe despre care Iosif este vorba. Adică e vorba de evenimente care nu mai pot să fie schimbate, se întâmplă cu siguranță, 100%, nu pot fi, să spunem așa, amânate sau desfințate cu totul, să spunem. Spre deosebire de Biblie și de Apocalipsă, unde chiar și în Coran, de fapt, lucrurile sunt destinate sau predestinate și prezise și nu pot fi schimbate, din fericire, în codul Bibliei vedem că există mai multe viitoruri posibile, există mai multe variante. Cum am explicat, la intersecție eu pot să iau înainte, la stânga, la dreapta sau să fac sensul giratoriu și să mă întorc. Deci în codul biblic ni se oferă șansa sau ni se descoperă faptul că avem șansa liberului arbitru. Deci în funcție de ceea ce facem acum, ne clădim viitorul, mai frumos sau mai urât, în funcție de ceea ce facem noi. Bine faci, bine găsești, rău faci, rău găsești. Este firesc și este natural. Deci în codul Bibliei sunt probabilități sau posibilități. Nu sunt lucruri bătute în cuie. Deși aparent pare că sunt lucruri prezise și toți cei care au auzit, mă refer la președinți, mă refer la oamenii care au fost avertizați că sunt în pericol de moarte sau să semneze un tratat de pace și să nu pornească războiul, acești oameni toți au considerat că nu au liber arbitru și că dacă Dumnezeu așa a scris, așa se va întâmpla. Nu, este o greșeală. Există aceste previziuni tocmai pentru că avem liber arbitru și avem posibilitatea să schimbăm. Să nu fie rău, ci să ne fie bine. Tu ai vorbit de multe ori despre liberul arbitru și de importanța lui, dar din moment ce sunt evenimente care sunt deja stabilite, atunci toți vor putea să zică eu am avut un rol, dar era predestinat, n-am avut cum să mă opun destinului, am făcut rău pentru că așa a fost scris, să fac eu un rău. Nu, asta este lașitate, este pesimism, este fatalitate. Eu nu cred în destin, am spus asta de mai multe ori. Nu cred în destin, cred în liber arbitru și cred că fiecare are posibilitatea să-și scoată la suprafață scânteia divină și să asculte glasul inimii, glasul sufletului sau al ghidului lui spiritual, fie că îi spunem înger păzitor sau îndrumător sau comunicăm cu un sfânt sau cu un maestru spiritual. În orice caz, Dumnezeu întotdeauna ne dă mesaje de bine, mesaje de avertizare și recomandări. Dacă avem mintea și inima deschise și vrem să le urmăm, alegem să facem planul divin al vieții noastre, deci ceea ce este minunat și divin din toate punctele de vedere.
Deci oricare om are posibilitatea să atingă mântuirea, fericirea, în dragoste, prosperitatea și realizarea pe toate planurile dacă ascultă de această voce a inimii, de ghidul interior, de vocea intuiției, practic. Hai să facem un mic exercițiu, să spunem așa. Poți să-mi dai exemple de evenimente descrise de codul biblic care nu s-au îndeplinit, deși erau descrise la o anumită dată, ele n-au avut loc. Da, pentru că sunt mai rău ca Toma necredinciosă, vreau să studiez toate revelațiile și vreau să le, cum să spun, să le pun în fața adevărului și să probez aceste lucruri. Și chiar mi-am notat că în codul biblic, de exemplu, referitor la al treilea război mondial și la o dată prezisă, ca fiind anul 2000, în codul biblic sunt prezise anul 2000 și anul 2006, din calendarul nostru gregorian, ca fiind date prezise pentru un holocaust nuclear, deci bombardarea Israelului. Și chiar este notat următorul lucru: președintele Hafez al-Assad al Siriei ar fi trebuit, conform codului biblic, să pornească războiul nuclear împotriva Israelului în anul 2000. Dar, din fericire, în primul rând pentru cei din Israel și, de fapt, pentru întreaga umanitate, el a decedat pe 10 iunie 2000. Deci, o dovadă că acest cod biblic arată doar probabilități, nu lucruri bătute în cuie. Deci viitorul poate fi modificat în funcție de ceea ce facem noi în prezent, în funcție de un anumit personaj important sau poate nu la fel de important ca un președinte. La fel este vorba de anul 2000 și nu a avut loc niciun al treilea război mondial, la fel s-a amânat pentru 2006. Însă știm cu toții că în 2006 au fost probleme, însă nu a avut loc acest holocaust și nici bomba atomică și nici distrugerea Pământului. Deci s-a amânat. Anumite evenimente se pot amâna, se pot îndulci, se pot îmbunătăți dacă sunt oameni care se trezesc la realitate, care se roagă, postesc și devin mai buni, primesc o inițiere spirituală și pun în practică anumite tehnici care, din punct de vedere energetic, ne ridică vibrațiile. Și atunci binele întotdeauna va contracara răul și maleficul și negativul. Să fie acest cod biblic o dovadă că civilizația noastră este de origine extraterestră sau cel puțin puternic influențată de extraterestri? Da, pentru că este o inteligență supraumană, aceea care a scris atât Tora cât și a creat acest cod biblic. Și la fel a putut cu 3200 de ani în urmă, atunci când a fost scrisă Tora și în același timp acest cod biblic, să ne prezică evenimente care se vor întâmpla foarte probabil în viitor. Deci a fost scris acum 3000 de ani și unele lucruri, ca unele asasinate ale unor președinți, au fost descrise până în cele mai mici amănunte. Deci cine îl va ucide pe președintele cutare, unde și când și cum. Deci până în cele mai mici amănunte unele lucruri care au fost prezise s-au întâmplat. Marea majoritate, însă nu toate. Ceea ce dovedește că o inteligență supraumană, de origine divină sau extraterestră, a venit și a adus pe pământ atât codul genetic, deci a creat viața pe pământ, cât și codul Bibliei. Și practic găsim referiri despre asta, despre faptul că o navă extraterestră a adus aceste lucruri pe pământ, chiar în codul Bibliei. Aș vrea să te întreb un alt lucru care mi se pare foarte important. În Biblie sunt descrise zilele de apoi, atunci când Anticristul va fi pe pământ, dar în același timp se face referire și la parusie. Care ar fi, să spunem, rolul acestor două perioade? Ce ar trebui să se întâmple? Păi, practic, noi trăim în această perioadă a Apocalipsei, în acești ultimi ani, de dinainte de Marea Trecere, în alt plan de vibrație, la un alt nivel de conștiință și, practic, e vorba de un sfârșit al răului și un început al binelui. Sau, în alte cuvinte simple, un început al raiului pe pământ. Însă cei care sunt aleși de Dumnezeu, practic aleși și să aleg singur, cum spun eu, vor trebui să aleagă în interior, dar și în exterior, să fie de partea lui Hristos, a luminii, a lui Dumnezeu. Deci e vorba de acea luptă în interior și în exterior, care se dă între Hristos și Antichrist. Și practic este vorba de faptul că atât Satan este întrupat într-un om obișnuit, aparent obișnuit, cât și Iisus Hristos este întrupat într-un om pe pământ. Și ambii, așa cum lupta în Biblie scrie că la început s-a dat în cer și acum se va da la sfârșit pe pământ, ambii vor duce o luptă și la fel cei care sunt de partea Antichristului vor duce o luptă împotriva
celor care sunt de partea lui Iisus Hristos. Deci e vorba de prigoana creștinilor, cum se scrie în Biblie. Deci e vorba de o luptă în ceea ce privește religia, în ceea ce privește credința. Și, din păcate, marea majoritate a oamenilor se lasă ispitiți, se lasă manipulați, să spun așa, de vicleșugurile diavolului, care se folosește până și de tehnologie sau chiar de toate mijloacele posibile și aparent imposibile pentru a perturba mintea oamenilor, pentru a-i manipula, pentru a-i subjuga, pentru a atrage de partea lui. Însă cei care se roagă cu credință și care sunt vigilenți au primit Duhul Sfânt și discernământ și practic nu vor fi ispitiți, se vor trezi la timp, zic eu. Deci în perioada în care trăim, atât Antichrist, cât și Hristos, și e vorba de acea perioadă de strâmtorare care va urma, deci de prigoana creștinilor, și e vorba de parusie, care înseamnă din limba greacă deja prezent, deja sosit. Deci revelația conform căreia Iisus este deja prezent, deja sosit. Deci nu va veni. A fost tradusă în mod greșit a doua venire și în cartea mea am scris acest lucru. Că parusia înseamnă că Iisus este deja prezent, deja sosit. Mi-am notat din nou un lucru care vreau să-l lămurim astăzi. Am citit despre codul biblic pe internet și am găsit următoarea informație. În textul ebraic original al Genezei, numele României apare codificat de 17 ori, iar expresia His own house Jesus, care se traduce prin însăși casa lui Isus, intersectează numele României. Asta confirmă că Isus este în România, că avem noi un rol special? Da, cum am spus că mântuirea fiecăruia depinde de deschiderea inimii lui și la fel misiunea spirituală a fiecărui om nu depinde nici de Dumnezeu, nici de faptul că Iisus Hristos este acum reîncarnat aici, în România, ci depinde de dorința sinceră a fiecărui om de a se mântui, de a căuta lumina, a primi Duhul Sfânt, de a se purifica, de a evolua și la rândul lui să ajute pe ceilalți. Dincolo de toate acestea, într-adevăr, aici a început și aici se va termina. Deci aici, deasupra României, mai precis deasupra Bucureștiului, va veni acest tron al judecății de apoi despre care se vorbește în Apocalipsa lui Ioan și este practic vorba de acest oraș spațial, noul Ierusalim ceresc, despre care am mai vorbit, care poate fi văzut de când se înserează și până când se face dimineața, spre răsărit. Deci această navă a noului Ierusalim ceresc, unde sunt Elohimii, ființe care sunt de partea oamenilor, care sunt de partea creștinilor, vor fi văzuți, vor fi cunoscuți și vor comunica, așa cum scrie în Biblie, îngerii împreună cu oamenii față către față și Dumnezeu va locui cu oamenii. Deci e vorba de evenimente care s-au prezis, dar care depind de fiecare om în parte. Deci dacă oamenii se vor trezi la realitate, își vor dori mântuirea, vor primi aceste avertizări din Biblie, aceste mesaje care vin de la Dumnezeu, prin diferite modalități, și vor pune în practică principiile spirituale, practic va avea loc această misiune spirituală a României. Și practic vom fi ca un focar de lumină către toate popoarele și vom trimite de aici adevăratul creștinism către toți cei care vor dori să se mântuiască de ignoranță, care vor dori să evolueze, care își vor dori practic binele și desăvârșirea spirituală. Mai avem foarte puțin timp până la finalul ediției de astăzi, suntem pe final. Aș vrea să recomandăm telespectatorilor noștri câteva cărți care pot să fie interesante, care îi pot ajuta să vadă adevăr. Da, în legătură, bineînțeles, cu descifrarea acestor profeții legate de Apocalipsa lui Ioan și de mântuirea sufletelor, am să recomand cartea lui Hristodul Agioretul, numită La apusul libertății. La fel, recomand o broșură, tot scrisă de creștini ortodoxi din Muntele Athos, Nu vă lepădați de Hristos, nu vă semnați cu 666. La fel, o carte Profeții despre Antichrist, scrisă tot de un creștin ortodox grec. Altă carte foarte interesantă, din punct de vedere științific, explicat acest lucru din Apocalipsă, mai ales capitolul 13, inginer Mircea Vlad, o recomand în mod special această carte. La fel, o carte scrisă de Jan van Helsing despre al treilea război mondial, cartea a treia, o carte interzisă în Germania pentru informațiile șocante pe care le revelează. O carte de-a lui Paco Rabanne, Sfârșitul timpurilor, pe care l-am cunoscut personal, chiar am pus în cartea mea autobiografică fotografii cu mine și cu Paco, care este încarnarea Apostolului Petru. El a scris mai multe cărți
pe această temă. La fel, Extraterestri și Apocalipsa, o broșură. Un mesaj pozitiv de la aceste ființe de lumină, extraterestri numiți Elohim. Un mesaj că ne pot ajuta dacă știm să spunem da din tot sufletul, și la fel niște mesaje pozitive cum putem să ne rezolvăm toate problemele actuale, revelații pentru o nouă eră. O carte optimistă și bună de citit și mai ales de pus în practică.